Te văd de bine, nu de rău. Ia inima și bea, că ești în casa mea. Te-am trimis pe WhatsApp, pune ăla care cântă, știi tu, negrul ăla din afară. Ăla, cu mașina. What is I? Moartea mea îmi place aia, moartea mea. Ai auzit, Antonio? Antonio, ascultă o leacă. Nu, stai o leacă. Stai o leacă 5 minute până intru din nou, că mi-a plecat, am 13 oameni. Așteaptă o leacă, da? Hai că intru din nou, repede. Hai, Donald, da, share-ul. Te pup, Andrei. Hai, poate intră la Lisa să-mi donează. Hai, Antonio, intră. Hai, poate intră la Lisa să-mi donează și mie la Lisa. Hai, Bianca. Lasă că se duce ăsta. Du-te, fă de aici. Hai, Antonio, du-te, fă de aici. Hai, Antonio. Hai că acum intră oamenii. Dă-i pe joc că intră oamenii. Hai, Donald, da, share-ul. Bianca, te pup. Bianca, cheamă pe la Lisa, Bianca, te pup, uite jocul Antonio, ce faci? Sutana, unde ai plecat? Bianca, cheamă pe la Lisa. Mersi, Cristina. Hai, Donald, da, share-ul. Bine, te-am așteptat să intri. Nu cred că poți acum. Ce să pot? Nu când poate. Când poate.